Ok, salut! Uitați-l pe Darius care se crede mai bun decât mine, dacă copilul ăsta s-a luat bătaie la un rând la pe Fortnite și e și Skittles, deci cum să fiți Skittles în 2020, adică Darius ăsta. Uitați ce slab care se ia de mine fără motiv, dau și arăta puțin. Doamne, ce crim! Grupau, mgkapa. Deci da, țineți cu mgkapa și nu ca Darius ăsta care ține cu nane. Deci, ia băieți. Aveți grijă cu scârbele astea. Deci, uitați aici numele lui, dați ia și cine îl înjură, se pune automat că participă la giveaway-ul meu cu energizant. Giveaway special pentru Fortnite și da, o să dau la roată și cine pică, ăla câștigă. Deci da, dați iaci, face ce vreți. Pa! Ne vedem în următorul video.